Luni seara, în fața primăriei municipiului Câmpul Lung, a avut loc deschiderea celei de-a șaptea ediție a taberei de matematică de la Câmpul Lung. 200 de copii veniți din toate colțurile țării, selecționați în urma problemelor rezolvate pentru Gazeta de Matematică sau pe site-ul Viitorilor Olimpici, vor participa la etapa finală a concursului început în luna octombrie anul trecut. Alături de ei sunt 45 de profesori care îi vor îndruma, dar vor face parte și din juriu. Concursul constă în două probe, una scrisă și una orală, iar câștigătorii vor primi certificate de competență. Tabăra aceasta este la a șaptea ediție. Este o idee pornită împreună cu Softwin, compania Softwin, care și-a dorit în permanență să se implice nu numai în învățământul obișnuit, dar și în învățământul de excelență. Și am preluat împreună o idee mai veche a Societății de Științe Matematică, și anume concursul Gazeta Matematică. Din unirea celor două a rezultat un concurs care a pornit acum 7 ani la Câmpul Lung, unde pe vremuri mai fusese concursul Gazeta Matematică, și continuă cu succes până și astăzi. Numărul copiilor participanți a crescut în fiecare an, numărul profesorilor entuziaști a crescut în fiecare an și se pare că impactul asupra învățământului matematic a început să simtă, pentru că facultățile de matematică din București, Brașov și mai departe nu mai duc lipsă de studenți și locurile se ocupă. Tot mai mulți copii încearcă să vor să se îndrepte spre cariera de matematician sau de dascăl în matematică, deci astfel de acțiuni sunt benefice științei și culturii române. Marea majoritate s-au îndreptat spre educație de tip științific, cu matematică, inginerie de calculatoare, de exemplu, sau chiar matematică informatică. Unii dintre ei au ajuns în loturile României la olimpiadele internaționale, alții sunt destul de numeroși studenți în universități de prestigiu din lume. Ce să zic, rămânem cu nostalgia că au trecut de-a lungul anilor pe lângă noi copii excepționali care sper să-și aducă aminte că a existat un grup de profesori entuziaști care și-au dorit din tot sufletul să reușească în viață. Elevii participanți timp de 7 ani în tabăra de matematică de la Câmpul Lung au ajuns studenți, profesori sau specialiști în informatică. Ideea de tabără la Câmpul Lung s-a născut la Opița în urmă cu 8 ani și au avut-o câțiva profesori și elevi.